Salut, eu sunt Cipri și astăzi desenez Skyward. Și dacă vă place acest episod, dați un like, un subscribe și suntem alături de acest player care am uitat să aprind filmarea și era deja în fața mea. Ok. Și ok, hai să începem. Adevii tu? Ok, bă. Eu am revenit. Oh, să vedem ce avem. Cool. Oh, destul de cool. Hai să luăm și sabia asta în caz că facem un team. Nu mai avem ce, atât? Ok, uite încă unul. E bine, dar numai că nu avem ce split. Asta e nașpa. Ok. Bă, ăla e ăla care fac eu timp cu el. Ups. Ok. Aici am desenele. Am făcut niște desene. Desenul, după cum vedeți, pe profil. Nu mai știi, mă! Îl bădâc. Ok. Păi, hai să mergem la... Eu n-am văzut chestul ăla. Dar eu n-am chest. Acolo. Deci îmi dai și mie asta, te rog. Mersi. Nu știu ce ai zis. Unde mi-a dispărut pantaloni? LOL. Ok, și ce mai facem acum, boss? Hai zic să mergem la ăsta. Pe insula, că văd că nu-i nimeni băiețul la el. Ups, am pus asta aici. Vino, boss. Ok, lui ăsta e frică, fraților. Oh my god. Deci e frică să nu cadă.
Nu cred un băiat mai prost decât ăsta. Aproape full diamant! Bă, ia și tu o cască de aici. Ia și tu o cască. Și niște pants. Asta i-a căzut. Sper că pantsul nu scade. Și parcă am venit aici încă o armură, nu. Da, ok. Oh, pentru boss. Boss. Ia de aici. Boss. Ia mă da hișa. Ia da hișa, bă. Oh my god. Era să cad. Ok, nu mai e nimic. Bă, eu... Oh my god. Trebuie să iau blocurile astea. E cineva deja în mijloc. Nu mai pe nimeni. Că așa că să mergem. Bă, te-ai full diamond. Deci dacă e full diamond și are sabie de diamond, să zici cu mine. Și cu prietenul meu. Așa că mai bine mergem încolo. Oh, fac, nu mai am blocuri. De fapt mai am, dar nu prea multe. Vino. Ce vreau să fac și eu live. Să-mi ziceți în comentariu o aplicație care să pot să fac și live. Hai, vino, fricosule. Full diamond, boss. Full diamond. Ce, unde mi-a... What the fuck? Cum mi-a dispărut caspa? Aproape full diamond acum. Iarăși full diamond. Ok, atâta? Nu știu ce mai sunt. Atât? Nu. Oh my fucking god, deci pot să sar. Nu știu dacă... Cineva pe mijloc. Am reușit, boss! Vino, boss, aici! Că dacă pot, eu pot și tu. LOL! Am reușit! Nu cred! Am reușit! Ok, buți, nu trebuie. Nu trebuie sabie și atât. Cred că trebuie să-l bat pe ăsta pentru că nu mai vine nicio player. Din păcate am despărțit. O, Marc. Ce faci, bă? Mergi în apă. Ok, ia Marc. Și săgeți. Și atât pe sus. Oh, God! În astea. Am mai văzut un pachet aici. Nu, era pe aici acolo. L-a luat ăsta. L-a luat prostul. Ce era aici? Era fratele meu. Frațelu. Frațelu. A, uite-l aici. L-a luat? Da. O să fac sabie de timp. Iau tu pe asta că eu am de diamant. Eu nu mai trebuie. Am de diamond. Am de diamant. Nu mersi, mă, nu mersi. Eu am de diamant. Nu trebuie. Nu mai văd pe altcineva. Bă, ce este? Ești crazy.
Hai să luăm niște de la, să ne facem o casă, pentru că nu mai văd pe nimeni pe server. Deci, da. O jucăm pe serverul ăsta cândva, pentru că... Da, dacă filmez, trebuie să fac timp. Nu cred. Bă, scuze. Sorry, am killed. Tu nu știu engleză multă. Sorry, am killed. Sorry. Nu pot să mă e prea prieten prea bun. Da. Trebuie să o mor. Ce avem să muți? Nu merge să trag cum să de ce nu merge? Bla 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 bla. Uite un gest afară, uite un gest afară, uite un gest afară. Nimic. Cred că el a pus. Mă după aici, da? Nu mai am blocuri boss decât asta. Am blocuri de te. Mai am câteva. Nu mai am. De fapt. Lol. Ok. Hai pe unde mai marcăm? Trebuie să facem parcurs. Nu trebuie să facem parcurs. Îmi place la scoră că pot spara. Ok, pe aici. Uite, astupă apa. Lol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 . Eu nu mai trebuie nimic decât mâncare. Bere, ca să mor de foame. Cochet, bă. Cum merg eu? Fără shift și ăsta cred că merge cu shift. Ba, nu. Da. Dacă merge fără shift și ăsta merge cu shift. Cum se poate așa ceva? Oare cum se poate așa ceva? A, da, și vreau să-i fac... Ups. O să ieșim de pe urmă. La sfârșit, vreau să-i fac o promovare lui Little Elliot Adventure. Abonați-vă la el, dați like, subscribe. Și asta a fost cât pe episodul de azi și Little Elliot. Vreau să te întreb dacă vrei să facem colaborare într-un roleplay. Da, bye bye.